nu sunt nicio parte principală, sunt doar un suflet tăinuit, răvășit, fericit, bucuros de toate darurile pe care le primesc, de toate darurile pe care le-am primit, de toate darurile pe care le aștept mai departe, cu emoție spre a le redărui. Pentru că nu poți să fii artist și să nu dărui. Nu poți să spui că tu ești cel care creează arta, când arta e creația lui Dumnezeu, când arta de fapt, e veșnicia lumii, doar zidită de El. Tu poți să copiezi într-un fel sau într-altul, să imiți, dar nici asta nu e bine, opera Lui, ci doar să o transpui, doar să o transcrii, doar să-i dai o altă înfățișare, un alt suflet. Nu mai mare, nu mai bun, nu mai tainic și nu mai permanent, ci doar o undă din sufletul tău merge, se suprapune peste ceea ce El ți-a dat și va purta semnătura ta. Doar acea mică semnătură de jos înseamnă că ai fost simțit, înseamnă că darul Lui te-a căutat întâi, te-a găsit și te-a aflat pentru totdeauna, te-a aflat pentru totdeauna și nu doar că te-a aflat, ci ți-a dat acea stare a puterii veșniciei. Veșnicia e cel mai frumos dar pe care îl primește un artist.